Salut! Sunt Alin, fondatorul Inset. În ultimii 10 ani am ajutat magazine online ca și al tău să obțină rezultate incredibile prin publicitate plătită cross-channel. Am reușit să generăm peste 80 de milioane de euro vânzări pentru clienți prin strategiile noastre unice, concepute să livreze rezultate. Merge strategia asta și pentru tine? Dacă simți că te regăsești în următoarea situație, poate faci munca a 10 oameni. Pur și simplu nu mai faci față cu atâtea sarcini zilnice și ai nevoie de un partener de încredere care să se implice în afacerea ta și să te ajute să-ți crești vânzările ca să-ți poți scala afacerea și să-ți poți mări echipa. Până la urmă, ăsta este și scopul, să pui pe picioare o afacere solidă. O afacere care să genereze venituri constante, fără să mai fie nevoie de implicarea ta. Să-ți poți trăi viața la care visezi, să-ți cumperi casa la care visezi sau pur și simplu să-ți atingi anumite goluri în viața ta pentru tine sau familia ta. Sau poate ești deja într-o situație mai bună, dar totuși simți că există potențial de creștere în afacerea ta. Atunci cu siguranță ești în locul potrivit. Poate că ai lucrat cu alte agenții, totuși n-ai văzut rezultatele dorite și ți-e teamă să nu fii din nou păcălit. Hai să îndepărtăm această temere. Lucrul esențial pe care trebuie să-l înțelegi și să-l crezi este că nu e vina ta că nu ți-au mers lucrurile până acum. Adevărul este că dacă nu ai strategia și expertiza potrivită, este foarte greu să faci publicitatea plătită să funcționeze. Dar noi avem un framework dovedit și bineînțeles că poți atinge rezultate cu reclamele plătite. Uite de ce funcționează metoda noastră. În primul rând, folosim targetarea avansată. Facem A/B testing până când ajungem la audiența ta ideală. În al doilea rând, optimizăm continuu campaniile pe baza datelor în timp real, astfel încât tu să obții cel mai bun ROI. Al treilea rând, creăm conținut publicitar atractiv. Practic, includem serviciul de graphic design în colaborarea noastră. Și, în sfârșit, vreau să desfințăm definitiv mitul că reclamele plătite sunt prea scumpe. Niciodată reclama nu este prea scumpă atât timp cât este profitabilă. De fapt, este chiar cea mai rapidă metodă de a vedea o rentabilitate a investiției. Deci, hai să recapitulăm. Folosim targetarea avansată, analizăm datele în timp real și optimizăm continuu, îți creăm conținut atractiv și gestionăm eficient bugetul. Toate astea pentru a ne asigura că obții cele mai bune rezultate. Aceste strategii sunt dovedite că ajută la scalarea rapidă și eficientă a magazinului tău. Acum, bineînțeles, ai două opțiuni. Fie încerci să îți faci reclamele singur sau să lucrezi cu o altă agenție care e foarte posibil să fie mai ieftină decât noi. Dar acest lucru o să necesite mult timp și poate fi ineficient și costisitor. Sau poți programa chiar acum un apel cu mine și să obții tot ce ți-am povestit până acum, fără niciun efort. Uite, chiar te rog să nu mă crezi pe cuvânt, pentru că nu o spun eu, o spun chiar clienții noștri. Salut, sunt Laur de la Ecobuzz și am un magazin online. Încă de la început Alin m-a ajutat cu crearea magazinului, promovarea lui pe TikTok, Facebook și Instagram, inclusiv Google. După aproximativ 3 luni, am ajuns la vânzări de peste 150.000 de lei. Dacă ei reușesc, poți și tu. Imaginează că treci de la lupta de a te chinui să aduci vânzări sau să creezi tot felul de pachete cu produsele rămase pe stoc sau să rămâi cu mărini care nu se vând la a-ți atinge obiectivele în termen de venituri în fiecare lună. Vei avea mai mult timp, mai multă libertate și mai multă siguranță financiară. Exact asta e transformarea pe care vreau să ți-o ofer și ție. Deci, dacă vrei să obții vânzările la care visezi, apasă chiar acum pe butonul de mai jos, vei fi redirecționat către o pagină unde vei răspunde la câteva întrebări simple și vei alege data și ora potrivite pentru tine. Aceasta este șansa ta de a-ți schimba afacerea și viața. Nu aștepta, pentru că locurile sunt limitate. Nu putem să lucrăm cu 1000 de clienți. Ce se întâmplă dacă nu acționezi chiar acum? Vezi și tu că reclamele online devin din ce în ce mai populare, dar concurenții tăi deja folosesc astfel de strategii pentru a-și crește cota de piață. Mai mult de atât, costurile reclamelor devin din ce în ce mai mari și bariera limitativă care se creează ar putea deveni atât de puternică încât să nu mai ai loc de intrare pe piață. De ce tu să rămâi în urmă când alții reușesc? Dacă programezi chiar acum un apel cu mine, îți ofer și un bonus. Un audit gratuit al strategiei tale de marketing actuale și un plan personalizat de acțiune. Aceasta este o ofertă limitată, așa că nu o rata. Ești gata să faci următorul pas? Apasă pe butonul de mai jos, programează chiar acum un apel cu mine și hai să începem împreună călătoria către succesul tău. Chiar sunt nerăbdător să lucrez cu tine și să te ajut să-ți atingi obiectivele. Ne vedem în apel!